Salut! Bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi se vadă porumbei și da, uitați-vă, am făcut curat. Uitați. Încolo așa, trebuie acolo la instaliat. Sper că aici să țineți. Acest nasul de vălăjor alb. Are o cu femeia albă, să o arăt pe imediat. Haideți că am intrat la ei. Acum așa, femeia acestui alb. Au două și ei. Le verificăm chiar acum. Cred că unul l-a spart. Dacă nu mă înșel. Pe amândouă, cred. Nu, mai are unul. Unul l-a spart. Care cred că nu se observă încă. Dar unul l-a spart. O să încerc să le zipesc, dar nu știu de ce l-a spart. Nu înțeleg.